blochează, îl prinde parcă, îl prinde ca pe un copil Pascu. Nu știu cât de ce bine se descurcă Neveu, însă Pascu pare că nu vrea să-l finalizeze prea repede, vrea probabil să-i plătească niște polițe pentru tot scandalul care a fost între ei. Cum ar fi Neveu acum să bată, să renunțe la luptă, să cedeze fără să primească prea multe lovituri sau... Pascu dă lovituri de palmă, parcă este o situație pe care am mai văzut în meciul între Khabib și Conor McGregor. Încearcă să-și tragă brațul de acolo, încearcă să și lovească cu mâna cealaltă Pascu. Pus la colț și la propriu și la figurat Neveu.